la un episod din AdWorld. După cum știți, în episodul anterior am făcut parchetul și nu mai folosesc. Bine, nu prea mai folosesc. După cum ați văzut, nu mai folosesc modul minimap că îmi face edita mai lagul și mă gândeam să mergem să minăm puțin. Da, o să minez. Să de cât am dificultatea ca să știu. Întâi trebuie să găsim o mină, care cred că o să fie ușor. Muție. Ucăul. Am căzut. Am căzut. Totuși, hai să luăm căul ăsta. Că cine știe pe tine o să ne ajute. E normal că o să ne ajute. Lavă. Gata, ieșim de aici, ieșim. Nu e zona pentru mine. Bine, așa. Dar vreau să ieșim de aici. Nu de tot. Căutăm și noi, nu știu, iron, probabil. Că iron nu avem, iron am nevoie. Iron, e iron, meu. Uită-te aici, frate, nu mai fi da și uită-te că trebuie să găsesc iron. Iron, e iron. Cineva spune că îl fac măr, îl fac felie, îl fac praf pe felie. Iron, a găsit irone, Iron, a găsit irone. Iron, hai găsește iron. Hai să ieșim afară, că mi s-a făcut puțin cam frică. Nu ce contează că am găsit iron. Tot ce contează lumea asta. Iron. A găsit iron. Și se urcă înapoi acasă. Și pune toate iron. Hop, mai iron. Hop, ironul. Hop, iron. Hop, azi iubește ironul. Și ca să fie ce noroc că m-ai găsit iron. Hop. Hai că-mi plac rimele, încep să mă pricep la ele. Voi ce ziceți? Eu zic că da, voi ziceți că nu. Eu zic brânză, voi ziceți parmezan. Gata. Let's go at the home. Bun, să... ia. E bine că nu-ți face nimic liliacul. We jump at the house. Bun. Dă-te nisipule să punem mâine ora lui Bun, așa.
Așteptăm să se facă. Și după ce se face ironul, stați puțin, că mai important este. Bun. Mai două bucăți să așteptăm să se facă și e de ajuns că două bucăți am nevoie. Nu mai multe, nici mai puține. În total mai am nevoie, că am 5, acum una mai am nevoie și gata. Iau nisipul și pun, dacă nu știți, pentru ce am avut greiul. Gata, iron, op. Da, am nevoie la crafting tables. Crafting table. Crafting table. Crafting table. Crafting table. Crafting table. A crafting table. Crafting table. Crafting table. Crafting table. The capul meu. Look at this, dude. Mă, ce să ai. Ca să nu ratezi nimic. Nu sunt un ratat, sunt un bogat. Dacă nu știați, numele meu mijlociu e Bogătescu. Mi-am glumit. Nu sunteți ce Bogătescu. Așa. Îi spunem așa. Doi și 1. Gata. Terminat tot. Bine, aproape tot. Sand. Mamă! Am ceva sand. Dacă aș mai găsi ar fi perfect, dar nu, că n-am eu sand lângă mine. Era să-mi pierd casa ca să găsesc nisip. Nu am nisipul ăsta. Că era să-mi pierd casa. Și știți că casa este foarte importantă în Minecraft. Dacă mai ai o casă, ești mort. Că vânzării și te omoară. Mai țineți minte că aici am făcut eu primul episod? Fix aici eram. Și deci de la nimic. Ia uitați-vă la ce am mai imperiu întreg. Decât eu. Asta da imperiu. Cât am filmat? Da. Cred că s-a făcut iron. Unem asta. Mai facem geamul ăsta și cred că vrei să... Hai să fac și eu ușă totuși. Văd că n-avem medic. Hai că mă duc puțin prin expediții. Bine, ca să iau mai mulți lemn. Acolo mă duc. Unde sunt copacii ăia diferiți. Uite că aproape am ajuns. Am locuri bune de unde... Uite, lava. E frică să nu cad în lavă. Să mă topesc după tine că am 11 abonați. Bine, când fac eu episodul ăsta.
Hai să vedem, hai să vedem, hai să vedem. Să luăm lemn. Dar de asta special. Nu. Nu l avem de asta, am avut nevoie. I'm coming. Mă șeresc. Ușurel. Hai să mergem puțin pe acolo. Să luăm și noi câteva nisip. Gata. Ajunge. Hai să mergem acasă și să încheiem și noi episodul. O să dureze puțin până ce ajungem acasă. Ta-ta-tam, nu am ajuns că-ți fraier. E fraier în sărituri de-astea. Nu fraier în viața reală, că e frate să mă faci fraier. Așa. Și fix pe acolo e casa mea. Și perfect. Sincer, nici nu știam că am sand lângă mine. Și am mers era să-mi pierd casa. Dar n-am cum să pierd acum. Lângă așa. Și uite-mi acolo casa, o văd de aici. Așa. Mie nu aveam cum să mor acolo. Era imposibil. Perfect. Da, facem let's play-ul ăsta și încheiem și noi episodul. Gata. Punem aici și bună, sper că v-a plăcut acest episod, să like, subscribe, share. Bye bye.